Ștefan cel Mare este pe drept considerat erou al ortodoxiei și apărător al Moldovei. Dar ce s-ar întâmpla dacă v-am spune că a fost trădat, nu de turci, ci de boierii lui, și că în spatele trădării se afla însuși Vaticanul? O trădare diplomatică și spirituală care a avut consecințe geopolitice. Ultim bastion ortodox din calea catolicizării Estului trebuia să cadă. Sub o mască de sfințenie și diplomație, Vaticanul plănuia o curățare spirituală a Carpaților. La sfârșitul secolului XV, Moldova era prinsă între islamul otoman și catolicismul Romei. Ștefan refuză în mod repetat convertirea. Anul 1495, pe fondul luptelor continue cu otomanii, Papa Alexandru al VI-lea trimite în taină 3 emisari la curtea lui Ștefan cel Mare, sub pretextul unei alianțe antimusulmane. Numai că adevăratul plan era mult mai întunecat: atragerea Moldovei în orbita catolică sub o falsă promisiune de protecție militară. Oficial, Vaticanul venea cu daruri sfinte și scrisori frățești. Neoficial, acești ambasadori purtau hărți secrete, sigilii papale și liste cu boieri moldoveni gata să trădeze pentru aur și ticluri nobiliare oferite de la Roma. La un conac izolat din apropierea Humorului, în miez de noapte, are loc o adunare a 5 boieri de rang înalt. Acolo se semnează în limbă latină un document secret: Foedus Albae Crucis, Pactul Crucii Albe. Prin acest pact, boierii se obligau să susțină o trecere treptată la catolicism, saboteze legăturile cu Patriarhia de la Constantinopol, convingă pe Ștefan să accepte o coroană de la papă în locul binecuvântării ortodoxe. În schimb, Vaticanul le promitea ranguri în Sfântul Imperiu Roman, pământuri în Polonia și eliberarea fiilor lor de taxe prin imunitate spirituală. Într-un manuscris vechi, găsit într-un zid dublu la mănăstirea Humor, apare o formulare stranie: Pro exorcitabilem ad sacrosancta Romana Ecclesia, un angajament de convertire a Moldovei. Când ambasadorii Vaticanului au prezentat lui Ștefan propunerea, l-au găsit obosit, dar nu slab. I s-a oferit o coroană de aur cu cruce latină și o scrisoare de la papă în care îi se spunea: Fiule al Europei, treci din păgânătatea răsăriteană la lumina Romei și vei deveni protectorul creștinătății. Dar Ștefan a refuzat categoric, nu doar pentru că era ortodox, ci pentru că știa de pactul boierilor. Fără să provoace scandal, a început să izoleze, trimițând pe unii ca emisari în zone de frontieră, de unde nu s-au mai întors niciodată în centrul puterii. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! După ani într-un zid dublu al mănăstirii Humor, în 1986, în Călugăr, ar fi găsit un pergament ascuns, semnat de Vatican și parafat de 4 boieri moldoveni. Documentul vorbește despre strategia lentă de convertire și absorbție a Moldovei. A fost văzut de un singur istoric care a murit în condiții suspecte în 1989. Se spune că documentul a fost preluat de securitate și a fost clasificat în dosarul Dacia 731, influențe religioase externe asupra identității naționale. În 1992, Ștefan este canonizat, dar unii susțin că a fost gestul final pentru a îngropa secretul, căci un sfânt nu poate fi anchetat. La bătrânețe, Ștefan cel Mare a zidit Putna nu doar ca mănăstire, ci ca arhivă vie a adevărului. În subsolurile sale s-ar afla încă dovezi ale acestei trădări spirituale, scrisori, hărți și un jurnal al unui episcop moldovean convertit în secret la catolicism, care a fost rechemat la Roma, dar accesul acolo este interzis, însă din când în când câte un monah mai bătrân lasă indicii în predici criptice. Au vrut să ne ia rugăciunea și ne-au dat dogmă, dar noi ne-au rugat și la răsărit și în întuneric. Ce alte documente zac în arhive? Cine a fost cu adevărat Ștefan? Și dacă a fost trădat, de ce a ales tăcerea? Poate pentru că știa că războiul spiritual abia începea. Astăzi nimeni nu mai vorbește despre acest episod. În manuale, Ștefan este eroul necontestat, dar în arhivele întunecate ale Vaticanului, dosarul Moldova Foedus 1495 rămâne deschis, pentru că unele cuceriri nu se fac cu sabia, ci cu sigiliul. Și azi, când clopotele Putnei bat la miezul nopții,
Unii călugări susțin că din cripta lui Ștefan se aude o voce șoptind: Moldova n-a fost vândută, dar a fost trădată. Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea și nu este a noastră, ci a urmașilor noștri în veacul vecilor.